Am scris judecată în dreptul la doi pământeni. Acești pământeni se cred mari și tari, parcă fie Dumnezeu. Dar eu Domnul oștiriu, care sunt viu și adevărat, în dreptul lor am scris judecată. Un pământean este peste apele cele mari, îndepărtări. Dar în curând îl trec în țărină și va fi un buie de la un capăt la altul pământului. Și va ajunge și până la voi buietul acesta și veți spune, acesta Dumnezeul nostru, care ne-a vorbit în mijlocul nostru. Și să vă auzit până la marginea pământului, poporule, căci astăzi Domnul oștirilor este între voi. Ei, Tautanova, în curând acest pământian plin de nelegiuire, care este uscat și stricat, îl trec deodată în pământ. Apoi al doilea pământian, care este dincoace de apele cele mari, este dincoace, dar și pe acesta îl voi trece în țărână, zice Domnul, pentru că am hotărât o sentință grea. Așa vorbește Domnul, pentru că primul pământian care este peste apele cele mari face planul grele chiar împotriva poporului, chiar împotriva și al pora, ca să aducă rău, ca să aducă necaz peste poporul meu și eu Domnul vreau încă să las îndurare peste poporul meu. Vreau să dovedesc căci hotărârea mea, care sunt Domnul oștirilor, rămâne în picioare și nu rămâne hotărârea omenească a unui om stricat prin nelegiuire. Viu este Domnul. Ca doilea pământean dincoace de apele cele mari face uneltiri împreună cu alții, uneltiri grele, dar le opresc uneltirile ca poporul meu să se bucure de lucrarea mea. Poporul înțelege, astăzi s-au vorbit lucruri mari, ca să știi că sunt vin, sunt în mijlocul tău, poporule, și te călăuzesc cu braț putere. Mă întrege pe brațul meu, poporule, că n-ai să rămâi de rușine și de ocară niciodată.